Fraților, și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vom juca stand-off, după cum vedeți. Vom juca cu 3 prieteni de-ai mei. Pe unul îl cheamă Irinel și pe unul Mario. Și hai să jucăm. Să întrebăm la ce jucăm. Ce mod jucăm? Pardon. Mod jucăm. Eu sunt Răzvan, dați un like dacă mă apreciați ce fac și să începem. Mai întâi să întreb ce mod jucăm. Ca să știm aici. Noi competitive mode, inception, diffuse, tending match, arm race și sniper duel. Diffuse. Ok, dacă ei vor diffuse jucăm. Bine că și mie îmi place diffuse. 2v2. Bă, păi sunt 3. Și că 2v2, da, suntem 3 noi, da. Nu ne lasă, nu știu ce. Mai dăm o dată. Și că voi doi în echipă. Ok. Dacă așa vrei, boss. Așa jucăm. Ok. Gata, fraților. Sunt eu cu Mario și cu Irinel. Nu, eu cu Mario și Irinel singur. Nu juca, de-abia aștept. Deci moare el singur acolo, singurel. Se mai încarcă, dată nu se mai încarcă. Hai frate, nu se mai încarcă. Am net. E bine. Spuneți în comentarii ce jocuri să mai postez. Că o inspirație nu am. Spuneți și voi în comentarii ce jocuri să mai postez, că dacă e după mine, numai astea 2 sau 3 câte sunt. Stand-off, Free Fire și Brawl Stars. Dar nu mai postez Free Fire pentru că nu mai place. Dacă voi vreți, eu vă postez. Am jucat un moment dat și Zoba. Dar păcat că n-am postat. Unde e mă ăsta? Presupun că e la noi în bază. Hai, dă capul meu. Bă, ce skin mișto are, bă. Pe barosăneală. L-am omor și pe ăsta, nu, pe Mario. Dacă vreți să jucați și voi cu noi stand-off, lăsați în comentariu ID-ul și jucăm mai mulți, cu abonați. O să jucăm și cu abonații. Doar lăsați în comentarii ID-ul și numele. Și eu vă introduc aici pe stand și o să jucăm. Bă, dar Mario a ieșit ăsta. Bă, ce-a făcut ăsta? Ca să știe și cine. Ia boy. Mișto skin-ul ăsta pe USP. Ăla de pe UMP l-am avut și eu. 2-0 pentru mine.
Aici vine țigan. Flash. Mi-a dat-o la pipoțică. Păi știe cu cine să pune. Iar dă flash, dar le dă bine. Mergem să plantăm bomba la A. După cum v-am spus, o să jucăm și cu abonații, lăsați ID-ul de la standoff în comentarii și numele de pe standoff, ca să pot să vă găsesc mai repede. În caz că nu merge cu ID-ul, încerc cu numele. Yeah, boy! Oh, 5 și pe ăsta, ia. Blană, bombă, bestial. Mișto. Bă, dar cum are ăsta noroc și băgă bani în joc. Dar nu cred. Ăștia au noroc la skin-uri și la iteme. Că n-am văzut așa ceva. De aici o să stăm. Am tras ca prostul și am și încărcat. Ai, dă capul meu. Uitați ce M4 are, ăla îmi place mult. Excuse me, boss. Hai mă, lasă-mă în pace. Stați puțin să iau sonorul. Hai că și-a cam luat-o. Și-a cam luat ajut. Aici o să stăm în bază. Vi spun și schema 7 puncte. Fix așa o să vă sta ținta. Nu vine? Sau nici nu crede că sunt în bază. Suntem și singuri. Hai mă, hai. Nu mai vine, nu? Hai că s-a dus și grenada aia. Bă, dar vine ca șobolanul. Scuze, bro. Ce nume mișto. Scuze, bro. Nume mișto. Scuze, bro. E în același clan cu mine. În caz că nu știați. Poate le... Aha, șobolanul, bă. Mamă, cum vine pe aici, le-au, bă. Play Y4, funny. Bă, n-am apucat să iau M4 la mișto. Bă, dar ce noroc au unii, bă, și pe Brawl Stars, bă. Pică legendare. Eu decât rare și... Joacă cu AVM-ul, nebunul? Nu știu mai să joace cu AVM-ul. Skin-ul ăsta l-am și eu. Nu o să-l iau. O să le să-și consume banii degeaba. Uitați, după cum vedeți, am și skin-ul. Am și pe Deagle. Ia fiți atenți.
Mergem pe aici așa tip-tir. O să stăm aici la B. Știți, ca să fim aproape de B și aici, fix aici o să stăm. Așa. Dacă e să venim din partea aia, îl loguim. Dar nu cred că se uită fix pe partea asta. Cred că s-a dus la A. Yeah, boy. Hai că-i luăm în patra dacă e... Am luat-o, am luat-o. Am luat-o, dar nu vreau să joc cu ea. Joc cu... Ce îmi place mie. Fix pe aici o să vin și dau mare cap. De bine să vin și dau una, BAM! S-aude. Sau așa am auzit, sună mai tare. Era maxim. I-am mai luat din volumul jocului ca să mă auziți bine. Baza nașpa că nu știu ce parte bine. Uf. Hai. De aici nu mă mișc. Poate să și câștige. Ia-ți prost cap. Totuși să saltez bomba. Nu cred că ajung. L-ați văzut? Bă, hai bă frate, am dat 86 damage. I-am dat și nou scop. Hai bă, a jucat-o bine. Bine rău. Am pierdut și cavul meu ca prost. Deci, ce să jucăm? Că m-am cam săturat. Hai să jucăm AKR-12. Că e bunice. Sare cam mult, dar are scopul ăsta blan. Aolo, cu reclamele, mătii. Ia boy. Dacă mai câștigăm și meciul ăsta, e al nostru băiatul. Ia fiți atenți. O să rămân tot cu AKR-12, oricum nu avem bani altceva. Aruncăm aici, ia fiți, o schimb. Fix pe pătrățica asta, bă. Hai bă, am să încerc o șmecherie. Bă, vă arăt în meciul viitor o șmecherie care făceam la toți. Mai întâi o să-mi cumpăr un UMP ca să am bani. Așa. Ați văzut, dar nici chiar așa. Treaba pe pătrățica aia. Le așteptăm aici și brrrr, și brrrr, și iar brrrr, și gata. Presupun că meciul ăsta e al nostru. Cum îl auzim? Parcă se apropie. Nu? Nu se apropie.
Ha, bă, unde era? Nemernicu, bă. Ne luăm. M-am luat shotgun-ul ăsta. Nici nu știu când am câștigat skin-ul ăsta. Aici au fost. A dat flash. Așa, și ne luăm de pe partea asta. Ia, boy! Gata, fraților, am câștigat. O să facem un episod când o să jucăm pe bani adevărați. El să bage în jur de 10-15 lei și eu la fel și care câștigă un meci întreg de 8 runde primește bani. Sau să-i cumpere celuia o ofertă. De pe stand-off. Adică gen... Ok. Pardon. Ok. După cum vedeți, Mario nu mai este, așa că o să dăm pe mapa mea preferată. Adică Province. Și gata. Play. Dați voi da un like dacă vă place și nu mai zic, hai să începem. Și gata. Dați un like, distribuiți și abonați. Și gata. Și gata. Deci nu merge, e plin serverul. Chiar dacă jucam pe privat, mai mult sper că joc privat și nu ne lasă. Măcar rost. Să ne lase. Da, ne lasă. Că apare aici Europa și ne lasă. Păcat că nu e pe mapa mea preferată, că n-avea șanse. N-avea șanse deloc. Deci, deloc. O să intru de data asta la Counter terorist. Pentru că am jucat odată la terorist și acum și la Counter și tot așa. Să-l vedem. Pe unde vine? Ia, să fiți atenți acum. Nebunul, bă, vine la mine nebunul. Hei! Hai! Hai! Bă! Și-am și zis că vine pe partea aia. Bă, dar n-apuc să trag. Gata. Trebuie să mai măresc sensibilitatea la scope ca să trag mai repede. Pe acolo. Dacă mai are timp. O să rămânem cu un CPU ca să
Ne rămână bani și de armă. Că la pistoale e bun. Ce să joace cu pistolul? Acum bomba e pe mâna lui. Aici o să stăm. De pe mapa asta, singurul loc ăsta e care chiar este bine ascuns. Adică totuși ți se pare că e așa prea la vedere, dar îți garantez că sigur nu te caută nimeni acolo. Am zis că e bun și chiar dacă am luat magie. Acum să ne rămână și nouă bani de... Aha, 2000 de famas. Bă, 100, 2200. Și o să ne luăm, un MP7. Pardon. Un MP7. Și stăm aici. Bă, deci mă teleportez. Nu e voie. Nu mai vine hoțul. Partea asta. Alai bine. Dă bă skin-ul cu... Hai bă, ia-l! Am timp. Mișto. Counter-terrorist, au ce skin avea ăsta? O, patronelă, o, bă, ce șmecher e ăsta, bă. Bă, ăsta chiar l-aș vrea și eu. Mi se pare mai mișto decât ăsta. Totuși e epic. Nu, ăsta e Archer, adică arcad. Și ăsta e epic. Acum vine pe partea asta. Hai mă. Unde te-ai dus? Bă, ce mult nu-mi place pistolul ăsta. Din un Fable Case. L-ați auzit? Sigur l-ați auzit. Trebuie să setezi iar. Aici asta până plantează bomba. Hai mă, hai! Nici prin cam ne trece că sunt aici. Hai bă cât damage mai are. Bă, am dat cu doar 63. Cam puțin. Am o idee de vlog pentru data viitoare. Cu provocări. Gen provocări nebune, nu știu cât. Flash. Ha! Bă! Am o idee de vlog pentru data viitoare. Provocări. Mie îmi spuneți provocări în comentariu. Și o le aplic. Să nu uitați, vă rog. Orice provocare. Dar nici chiar de-astea așa. Mai nașpa. Adică nașpa. Ceva așa.
Totul. Gata, bro. Play a funny kill. Scuze, bro. Hai. Hai, doamne, domnul. După cum am spus, lăsați în comentariu ce provocări vreți voi și să nu uitați ID-ul de la standoff. Cei care joacă, cei care nu joacă, asta e, nu joacă. Ia, boy! Cocoțită! Ce-ai făcut, bobiță? Ia să ne luăm și noi AVM. Pe cine suntem mai proști? Adică joacă el cu AVM-ul și nu joc eu? Uite, fix pac una în cap, păi da. Ia, bă! A tras. Uite ce șmecher a rămas skin-ul aici. E băgat sub gheață, bă. Ce șmecher era. Pardon. Bad boy. Eu sunt bad boy. Bad rău. Bad boys. Opa, Gangnam Style. Ore multe, pauze scurte. Pardon. Ha. Bad boy. M-a prins. Credeam că vine pe la B și de-aia. Credeam că vine pe la B. Avem bani, da, avem frate. Dacă am câștigat. L-am luat pistol, le-am luat. Păi dă toate. Aici. Dăm aici smoke și aici stăm. Păi foarte bine. Stai să ne mai fac. Păi da, cum să nu... Ia uite-l. Pac, una aici. Pac și aici și aici. Așa mișto să sniperul să nu tragă chiar ca sniper. Să fie automat. Cum e M110. Cici 4 pentru mine. A plantat bomba. Nu aici! Cu ce, mă? Bă, parcă avea cuțitul în mână. Păcat că nu mai avem bani de AVM. Da, nu-i problemă. Ne luăm famas. Nu ne mai luăm, ne luăm pe 30. Bă, mie mi se pare foarte șmecher skin-ul ăsta. L-am câștigat. Cred că costă 0,40 gold. Și mi se pare foarte șmecher. Chiar dacă e uncommon. Ia ce-a lăsat aici în bază. Ia uite-l. Băi, aici la colț. Băi, taci în gură, băi. Nu, am lăsat pe 30. Bă, nebun, bă, du-mi mă skin-urile astea că mă apucă.
Eu cred că skin-urile mele le-am cumpărat. Le-am câștigat, că n-aveam bani să le cumpăr. Dacă era să le cumpăr, cumpăram mai multe, nu doar 3. Dacă așa a fost să fie... Să nu uitați de comentarii. O să vă pun în descriere. De cum spuneți ID-ul. Mai peste nu. Chiar vreau să joc cu voi. Tot la el în bază am fost. Hai bă, ce vreau să sar acolo. Ce se joacă ăsta cu mine, bă? Păi nu e frumos, bă. Hai bă! M-am gata. Mă las de stand-off. Mă las de stand-off. Glumeam. Le luăm cine trebuie și în bază. În bază, stăm în bază. Nu mă văd. Aoleu! Hai mă, mergi. Mergi, mă. Bă, dar nu mai trage, mă. Mai stăm aici. Ori aici, ori aici. Nu vine pe aici, nu? Nici vorbă. Mamă, ce fugi ăsta. Bă! M-a bătut. Am făcut egal. Prima rundă l-am bătut eu și a doua rundă el. După cum am spus, lăsați în comentarii ce fel de provocări vreți și o le fac. Dar nu o să spun de la cine. Și ID-ul de la Standoff 2. Ca să jucăm toți. Deja a ieșit. Ca să jucăm toți. Uitați, ID-ul meu puteți să-l luați de aici. De la poza asta. ID. Și nume player. Deci cam atât, fraților, cu acest episod. Nu uitați, dați un like, să vă abonați, un share, un subscribe și eu am fost Răzvan și videoclipul se încheie.